site-ul. Bună seara, Fabio. Bună seara și bine v-am găsit. De la Rai Dabundum. E bestial, Serghei. E cu tare, e cu tare. Ce ai făcut, mă, acolo? Șoc? Am sărit prin cap, am făcut toate alea. Da, ești un pic obosit. Am sărit mai devreme în cap. Nu sunt obosit, nu, dar... Aspectul de... Dar scriu, e plin, am intrat de curiozitate, de... Fabio, ce faci, mă, ești simbolul tabloidelor noastre, care ai, în câte poziții sexuale ai poza, că am uitat, 100. Mămică. 100 de poziții, deci eu m-am oprit la 69, că nu mai știam să dăm paginile. Cum făceai tu așa, ca contorsioniștii, pe spate, cât e ceasul, din podul de sus să faci nebuniile alea? Păi cum? Mara, înainte să intrăm în discuție, vreau să-ți felicit trupa. Băiatul are o voce superbă. Păi crede-mă că România, pe ei, nu pe mine. Eu am rar întâlnești o voce atât de frumoasă și de bine lucrată. Dar nu e playback, nu vă supărați. Oh, e, bă, e live, e cea mai șmecheră trupă. E live și are o voce superbă. Cred că îi place foarte mult Robbie Williams, Michael Bublé. Este? Și Cătălin Crișan, dar nu vrea să recunoască. Super, bravo lui, felicitări. Și frații Petreuș. Și cunoaște-l pe Ciotu, aplauze care a venit printre noi. Ciotu! Se mai spunea și ciomul. Câte știi? 100 de poziții? Sexuale! Deci a făcut omul un catalog, el cu o gagică, cu cine ai poza, dragă? Cu Ioana și cu Alexandra. Deci cu două. Da, am făcut două în 2 ani de zile. Au fost două ediții speciale. Sex, top 100 poziții sexuale. Fai și mie o poziție sexuală aici singur. Cu două deodată sau cu părând? Horoscopul sexual, nu, a fost de două ori. Eu sunt scorpion, la scorpion ce e? Cum? În primul an a fost top 100 și în al doilea an horoscopul sexual. Auzi, bă? A, deci nu cu două, cu... Nu. Nu, ce grup. Ce poziție e la scorpion? Ce zodie ești? Nu știu, acum îți dai seama că am făcut toate eu poziții. Eu sau el, mă, mă omori. Eu-s balanță. Trebuia să-mi spui să-ți aduc toate poziția. Ia uite poză cu ăsta, micu. Nu mai e. Fă-mi poziția de la balanță, te rog, pentru Sergei. Că... Hai că o facem amândoi. Pe și te-a învățat pe tine, mă, că ți-ași limba ta, 100 poziții la vârsta asta când eu... Nu, m-am învățat nimeni. M-am puțin și dau colțul când și... Când făceai operații pe creier. Nu, am făcut operații pe creier și nu știu nicio... Era zic că nu știu nicio poziție. Nu le-am făcut eu. Eu eram doar un model acolo. Dar cine era regizorul? Cei de la Click. A avut pe cineva special în care... Știu ăștia de la Click că... Știu 100 multe. De poziții? Da, 100 de poziții. O să vi le aduc și o să le vedeți. Adu-mi că eu trebuie să învăț. Apropo, omul cât trăiește... Uite de unde ești proverbul. Omul cât trăiește, învață. Da. Hai ca să mai vreți să vă spun omul proverbul. Omul cât trăiește, da. Dar lasă-mă să spun și eu. Că de când ai început cu pozițiile, îmi scrie un cetățean. Deci eu sunt în direct cu oamenii care vor să ne scrie pe Facebook. Și îmi scrie unul. Că îi plac femeile mai în vârstă, dacă este un defect. Vă întreb pe voi ca bărbați. Zice, să nu mă înțelegi greșit, nu mă atrag babele. Femeile cu 5 ani mai mari ca mine, spre exemplu. Am în curând 29 de ani. Am avut o relație cu o femeie de 36 de ani, acum un an. De atunci succes capul pe stradă mai mult după femeile mai mari decât mine. Recunosc cu mâna... De ce mi-o spune mie? Nu-mi dau seama. Cred că bate un apropo, dar nu știe cum să dea. Recunosc cu mâna pe inimă că m-am simțit minunat cu acea femeie timp de 7 luni. Știa ce vrea de la mine, în pat, în relația noastră. Asta m-a fascinat, spre deosebire de fetele de 24 de ani, care stăteau cât era bine la buget și cum rămâneam puțin în gaură, fugeau după altul cu mașină. Așa s-a întâmplat și cu mama copilului meu. Ea a plecat în Spania, asta nu ne interesează. Păi nu, asta îmi povestește viața. Cum e, mă, cu femeile? Așa e? Cu Mara, 29 de ani e... Hai, când ai 20, îți place una mai bătrână? Nu, omul poate n-a dat de una cu tehnică foarte bună. Aia fi mai în vârstă, poți să da diferite foarte bine procedee, așa, și l-a lăsat pe ăla. E așa de contează... ea, vreau să zic acum, deci, iată... ce ne au? Da, sex cu Serghei, cum e emisiunea, că tot nu știai tu emisiunea Sex cu Nadine, Sex cu Serghei, cam așa se desfășoară. Numai așa, având tehnică și știind foarte bine, da, aia... I-a plăcut. Și au fost compatibili reciproc, dacă... Sigur, s-au înțeles foarte bine, da. Acum mai să nu fim atât de răi, să zicem că puștoaicele fug numai după bani, că mai sunt și oameni care nu fug numai după bani. Am întâlnit fete care nu au fugit după bani. Pe vremea mea nu era moda asta când eram eu puștoaică. Nu mai râde, dar așa e. Pe vremea când eram eu puștoaică, nu era cu... Cu ce nu era, mă? Nu știu, nu, sau poate eram noi într-un mediu mai... Adică voi nu vardeați când erați mici sau ceva? Nu îmi să alergăm după băieți cu bani. O făceau mai discret. Nu exista chestia asta. Pentru că pe vremea voastră nu era această situație. Acum
Datorită foarte multor posturi de televiziune care au apărut și care au mediatizat aceste cazuri și au văzut că a venit cu o pungă de plastic, nu dau niciun nume, că nu mai intru în polemică cu nimeni, pentru că iar mă apucă nervii și mă dau capul de perete. Șoc! Șoc! Așa au văzut că ăsta e modelul, că asta e chestie și atunci e normal că prinde, nu? Ce e așa complicat? Vine, da, uite, fata... eu în adolescență care n-aveam așa, n-aveam bani să... Știi? Bă, modelul, rețeta acum, vine fata, e înaltă, i-ai pus țâțe, i-ai pus bulane, i-ai pus... Nu, cel mai bun model acum... L-a luat pe unul, l-a scos în oraș, a văzut o trei tabloide, te omoară, mai fac aia o manevră două, te omoară patru luni cu ele și după aia e șoc, a plecat la mare. Noi eram, să știi că aveam colegi în liceu în Caragiale și tu știi că ți-am mai povestit de asta, inclusiv Răzvan, care, mă rog, avea bani și... Dumnezeu să-l ierte. Bă, dar la noi nu se punea problema, să fiu un gaș ca aia, că acolo au ăia mai mulți bani și... Nu, era voi ok. Voi v-ați dat sentimente. Cine avea... Da, să știi că până la urmă cam așa era. Adică era... Era totuși mai frumos decât acum, zic eu. Chiar mai existau sentimente. Mai bine mai erau și caterinși de astea, dar... Mă, eu am altă teorie, dar uite că nu o spun, că iar agit lumea. Zii! Cel mai bine e cu banul, nene. Azi te duci la femei pe bani? Păi, dar banul mai complicații, nu? Da, să știi că și când vin complicații... Păi asta zic, când vin complicațiile și vă ajută. Da, dar acum... Păi aia sunt anunțuri astea, să te văd mort că te iubesc, adică cum se mă... Da, dar ce, ei s-au iubit, Moculeasca și Cristi ăla, tu crezi că acolo e vorba de iubire? Eu știu. Nu poate degenera. E asta se întâmplă părerea lui. Părerea mea... Dar uite și tu, o poveste tumultoasă. Totul este de tabloid. Cristi cu doamna Mariana Moculescu. Cristi cu doamna. Dar tu cu doamna Larisa, care-i treaba? Că nu știu câtă vreme ați negat că sunteți împreună și că aveți o relație. Nu, inclusiv nu. Tu, eu te-am văzut cu ochii mei la Diaconescu. Și nu zice nu, că mă ridic la tine. Nu, poți să te iubi, poți să faci ce vrei. Nu, suntem prieteni, am fost prieteni și am terminat și tu, cum știi... Deci tu veneai la televizor și vă întreba domnul Dan Diaconescu Mustăcin. Și cum este domnul Fabio? Aveți o relație cu... Avem o relație foarte frumoasă, am făcut patru piese împreună. Și tu ai spus, nu, noi cântăm împreună și când colo voi vă ardeați ca chiorii, nu e un lucru rău. Da, mă, da, s-ardeau pe ritmul muzicii, deci asta însemna că îi făceau... Vezi? Dar de ce? N-ați recunoscut? Și după aia relația a degenerat la ce mod? Ce a apărut în ziare cu voi? Ne-am certat și am terminat povestea. Bun, cât timp ai fost cu ea? Păi 2 ani de zile am avut... Păi după 2 ani de zile, Fabio, nu că sunt eu feministă, dar poți să vii să spui, citesc din ziar, Larisa Drăgulescu a stat cu toți amanții numai pentru bani. În primul rând, e o femeie divorțată, liberă, n-are amanți. Că nu cred, adică tu te-ai combinat cu ea de când era măritată? Mara. Nu, n-am fost combinat cu ea. Nu, ascultă-mă puțin. N-am fost combinat sexual cu ea. Deci noi am fost prieteni doar pe scenă și în viața... Iar o dai la întors, ca o dai din fața, cu mine. Dacă am spus ce am spus acolo, am spus că ea avea amant pentru că era cu iubitul ei în același timp. Dar tu știi ce înseamnă să ai amant? Da. Să fii căsătorit sau căsătorită și să mai ai o relație pe lângă. Și dacă... Eu știu că femeia asta e liberă. Nu era liberă atunci. Ea era cu Costin Sărdescu, cel care este ruibist, da? Păi e măritată cu el? Mă, nu ești măritată, poți să umpli cu 140, nu-i treaba nimănui. Nu, ai relații paralele, poți să spui. Sigur, e altceva. Dar de ce ați ajuns atât de urât? De la ce v-ați luat? De la bani? Adică Nu, Mara. Eu am fost un băiat foarte drăguț cu ea și am încercat să ne despărțim foarte frumos, după cum vezi în clic, am spus destul de elegant. N-am tu ai spus așa. Ea mi-a spus că nu vrea să meargă la nicio emisiune fără să fie plătită. Am fost invitat la emisiunea de dimineață de la Canal D. Ea mi-a spus inițial că vrea să vină. Fac o paranteză, spun că am invitat-o și noi aici. Corect. La cerul bani. Peste 2 ore nu a mai vrut să vină. Când i-am propus să înregistrăm niște melodii împreună, m-a întrebat dacă ea trebuie să contribuie cu bani. Ea n-a dat niciun ban, dimpotrivă, eu i-am dat ei bani. Nu pot să merg să cânt gratuit cu tine. Sunt o mamă singură, nu poți să pierd vremea când vrei tu. Când am început colaborarea, eu am avut un interes financiar, iar el a avut interesul să fie promovat, adică tu. Eu nu mi-am dorit să încetăm colaborarea. I-am spus că vreau să colaborăm în continuare, însă în anumite condiții, a declarat Larisa. Tu, pe de altă parte, vii și zici, Larisa e genul de persoană care stă de vorbă cu tine doar dacă ai bani. Dacă nu ai bani, nu mai stă de vorbă cu tine. A stat cu toți amanții numai pentru bani, care destui. E fată deșteaptă și știe să-i joace pe toți pe degete. Larisa îți replică, da, am o grămadă de amanți. Glumesc, nu am niciun amant și niciun iubit. Adevăratul motiv pentru care s-a supărat pe mine e că am venit la voi în emisiune.
adică la click, de mai multe nu, ori. Nu, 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 la click, la canal de. La canal, mă rog. La Mădălin Ionescu. Iar Fabio s-a rugat de mine să-l iau și pe el. Nu, eu i-am spus că nu pot. A, scuzați-mă. Caterinca, poți să-i ciorci? Eu i-am spus că nu pot, că vin în emisiune să vorbesc despre problemele mele personale, care n-au nicio legătură cu el. Te gândești un pic la toate declarațiile astea și ne explici ce-i cu ele, dar da, și cu altele pe care le vom trece în revistă așa, imediat după o scurtă pauză, că așa e viața. Șoc! Pauză! Ce dansuri fac copiii noștri aici, tânărul da, domn Romeo, împreună cu aici. Cătălina, regizorul nostru de platou. Da, aseară dansau, astăzi dansau și a schimbat șosetele, domnul Romeo. Deci parcă văd. Bonaseara, bonaseara. Am să vă rog mâine seară dansul, dacă se poate, să-l facem împreună cu telespectatorii aici. Da? Contez pe de gentilețea și noblețea sufletului dumneavoastră. Revenim. Citeam înainte de pauză înțepăturile voastre. Totul a plecat de la o emisiune, mie îmi vine greu să cred. Da. Eu cred că erau niște lucruri care mogneau acolo între nu, voi în primul doi. Rând, Mara, nu mi-a plăcut ca să sun un producător și să-mi rezerve un moment în emisiune, da, și să lase pe alții la o parte pentru mine și eu să-i spun că vin cu marea Larisa Drăgulescu, da, și după aia să sun producătorul și să-i spun că știți, nu mai vin, că Larisa dacă nu mai marea... vrea. De not așa puțină răutate, nu, da, așa poate să zică și ea, marele Fabio. Da, spune ce mi-ai spus mie în pauză. Da, ea... Că ce mai corect. Da, ea în emisiunea asta a spus ce a spus cu banii și toate astea. Noi la început nu s-a pus problema banilor. Pentru că, după cum bine știi, Larisa a trecut prin ce a trecut. Eu am venit să o ajut pe ea, să o scot din umbra aia în care intrase ea și a fost bătută și așa mai departe. Și eu i-am oferit ei șansa de a mai merge la televizor să facă un lucru bun, nu să se țigănească. Bine, ea a apărut la televizor odată cu vânătăile alea pe care da, le purta cu, mă rog, da, și după aia supărare a așa, cu mine a când... bătut-o bărbatul, s-a dus la OTV, da, asta e povestea Larisei Drăgulescu. Tu ai văzut-o la televizor și ai contactat-o sau cum? De ce mustăcești, măi, Fabio, ăsta de poziții? Da, am cum văzut-o la televizor. Să... Ne-a făcut o prietenă comună, cunoștință. Mie mi-a plăcut foarte mult. De aia mi s-a părut că e o persoană super ok. Ca femeie sau ca iar mustăcești? Și. Vezi că nu ai avut treabă cu ea, păi mai am avut. Nu, n-am avut. Și cum a ce-a gustit ca femeie? Poate n-a nu, am spus reușit, că o apreciez și cum secret arată ca femeie. Asta nu înseamnă că dacă apreciez pe cineva care arată bine... Doamne, mâncați-aș bura, am 58 de ani, n-am muncit o zi. Și am stat numai între... Cum aici nu muncești, că mă enervez? Da. Și știu toate harfele și toate vorbele din lume, că asta am făcut. N-am făcut altceva nimic. Cum arată una bună, e așa și nu... Știu 100 de poziții. Zic că așa e cum... N-ai asut-o pe... Da? Băcărâți. Nu. Uite cum e. Eu te cred, dar nici tu să nu mai faci. O știu pe asta. Întotdeauna da, da, v-am simpatizat că aveți frică de ce, ca să recunoști? Că e evident, tot ce obizu știe că ai fost și combinat cu ea, dar că nu v-a mers relația. Asta e altceva. Știu de ce, eu îmi dau seama ce. L-a pus la 100 de probe, n-a... Și n-a făcut decât o jumate. Ce a făcut doar două? A făcut jumate. Sau probabil am știut prea multe și ea n-a putut să facă față. Sau și asta e o variantă, vezi că am două. Păi că și atunci acum... ai spune tu, bă, am lăsat-o că era praf în așternut la drum de seară. Că acum pe mine deja mă nebunești cu 100, că mă gândesc câte știu eu. Eu de ce l-am chemat în emisiune? Ca să mă nebunească. N-a să nu mă, nu pe tine. Eu știu 100. Nu mai spune dumneavoastră că ți-a spus nimeni. Dar chiar mi-a spus nimeni. Hai, nu vă apropiați prea mult acum, te ia omul la poziții. Zi-mă cu femeia, eu vreau să-mi dai o știre în exclusivitate și să-mi recunoști relația asta de care eu sunt sigură. Și te rog frumos să te uiți în ochii mei albaștri, plângători, care te privesc insistent, pătrunzător și... Nu, Mara, nu pot să fac lucrul ăsta. De nu ce? Am fost i-ai promis ei că nu o să recunoști că ați avut o aventură sexuală? V-a jurat pe carne de porc ce ați făcut, zi-mi și mie, să știu și eu. Nu, n-am fost împreună și nu... N-ați fost împreună, dar ați avut o relație sexuală. Separat. Bă, separat. Asta e cea mai tare. N-am fost împreună, dar separat am fost împreună. Dar ce s-a rupt ceva acolo, sau de nu vrei tu să recunoști? Nu, nu mi-a plăcut, nu mi-a plăcut pentru că la început ea am fost atât de... Am fost atât de apropiat și... Eu pur și simplu mi-am investit aproape toți banii în muzică și nu mi-am ales altă persoană decât pe ea. După aceea, după ce am văzut că începe cu
na, vrea bani, așa și am ales să fac... Păi stai, mă, că e normal, până la urmă, prestezi o activitate, vrei bani, nu? Nu, numara, la televizor... Care